Salutare, oameni buni, și bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft. De data asta o să începem cu un nou episod din Planeta Abonaților. Și da, uite un căluț. Doi căluți. Mama. Hai să ne urcăm pe el. Ce ușor l-am îmblânzit. Și cum poate să se crafteze? A, da, cei care nu știu. Lasă-mă jos. Cei care nu știu, am făcut un de asta. Da, am făcut off camera. Vreau să facem ceva. Tic-tac. Tic. Ok. Și aici, nu, aici o să stea. Pentru că... Nu, doamne, aici. Vreau să facem acoperișul în episodul ăsta. Pac. Și aici punem mâncare. Nu. Are, trebuie și mâncare. Dar cum se aude? Aici o să punem lemn. O bucată de lemn. Bun, hai să începem să facem acoperișul. Opa. Și dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Ca că strângem multe like-uri, facem următorul episod. Asta vă spun. Așa. Haui. Repar eu. A, uite. Al doilea strat. Pe ele mai trebuie copaci. Aoleu. Și da, vreau să facem cât mai multe. Și asta de data asta chiar o să facem o serie cu această mirovolantă. De unde am eu XP aici? De unde am eu XP? Aoleu, frică. Sincer că mi-e frică. Bun. Da. Nino. Haulea. Și da, hai să ne ducem după copaci, că tot am zis că ne ducem după copaci. Uităm pe acesta. Mai îs? Da. Mulți îs. Pe noi ne-a spălat fix lângă o pădure. Mi s-a spart pickaxe-ul. Doamne, toporul. Shovel. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ui! Asta e o cocioabă. Să las, Roma. Să facem noi aici multe.
Cocoriciua. Aoleu. Doamne. Dar fără grijă că le scot. Bumbumții, bumbumții. Le tăiem asta de aici. A, da, topor. Ok. Magie. De unde am eu un topor acolo? Nimeni nu știe. Chiar nici eu nu știam că am un topor acolo. Ne mai trebuie încă 6. Și nu știu ce să mai facem pe această serie. Că vreau să facem o serie. Și v-am zis, doamne, v-am zis că vrem să facem o serie. Pentru că Minecraft-ul e Minecraft și Minecraft-ul rămâne Minecraft. Mereu o să-mi placă Minecraft și mereu o să vă facă și vouă, cred că Minecraft. Cei care urăsc Minecraft-ul vă urăsc și pe voi. Dar să mai luăm stick-uri, că nu mai avem. Stick-uri. Stick-uri, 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 stick-uri. Uite. Nu ajută niciunul. Mi-am duce aminte deșertul ăsta de o altă mapă care am avut-o eu de mult și am șters-o din greșeală. Trebuie să mănânc carne crudă. Tai, cerealuri. Tic-tac, atâtea amintiri se adună. Și am terminat acoperișul. E bun. Punem torțe. Nu avem stres. Bun. Tare. Ok, acum mai ca lumea ca să test o să pun aici. Tic-tac, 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 tic-tac. Ce-mi place să fac asta? O să lăsăm. Doamne. O vine cineva la noi și tai câtă gălăgie fac. Bun. A, da, am carne la prăjit. Am carne la prăjit. Am carne la prăjit. Să ne punem chestiuțele astea în chest. Și sper să vă placă acest episod. Oh my! Dar ce repede se întunecă! Doamne! Deci ce repede se întunecă! Măcar acum avem și noi căsuță, nu? O să baricadăm. Baricadați ușile! Ce s-a auzit?
Ok. Aici. Astea să le mutăm, că nu-mi place cum stau aici. Fix în mijlocul casei, nu-mi place cum stau aici. Pickaxe. Deci chiar nu-mi place cum stau aici lucrurile. Așa e tot. Bun. Avem full inventarul. Nu. Poate o să stea aici. Asta aici. Asta aici și asta aici, așa. Bun. Să ne punem toate lucrurile înapoi. Uite, lemn, topor. Asta. Cineva pășește în joc. Nu, modalitate. Da, zombie! Unde ești? Care ești, mă? Nici ăla că l-am văzut. Culcă-te! No! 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 Ce am stat atât de mult? O spar cu ușa, țiganii. Du-te, bă, că-ți dau cu pickaxe în cap. Du-te, bă! Culcă-te. Repede, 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 fă-te-zi, fă-te-zi. Fă-zi, fă-te-zi, fă-te-zi. Și da, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, un subscribe și ne vedem data viitoare cu un alt episod.